zic cu mare drag, bună seara, bine ați revenit la Tezaur TV și la mulți ani. Aceste flori sunt pentru dumneavoastră în semn de admirație, respect și recunoștință pentru munca dumneavoastră, pentru maestria dumneavoastră și pentru omenia de care dați dovadă față de toți cei care vă înconjoară și față de postul nostru de televiziune Tezaur TV. Vă rog să luați aceste flori. Și vă îndemn, mai avem și o pungă să serviți un pahar de vin gustos atunci când vi-l cere sufletul. Mulțumesc frumos, vreau să vă mulțumesc în primul rând, Lumnezeu, vreau să spun că sunt foarte onorat și mândru, fiindcă într-o zi de sărbătoare, cum a fost ieri, a fost minunat, o zi pe care am așteptat să fie așa exact cum a fost. Am făcut o zi de pomenire pentru că soția mea, ca astăzi, a decedat, Dumnezeu să o odihnească, iar ca ziua de 24 ianuarie, acum 12 ani în urmă, mama mea a fost înmormântată și am făcut o zi de pomenire, am pomenit pe toți cei care au plecat din viață, din neamul Botgros, neamul Virginaru, și uite că astăzi, venind aici la propunerea voastră, nu mai spun că doamna Natalia m-a telefonat și vreau să-i mulțumesc pe această cale, că știu că aceste flori, tot ce vine din partea televiziunii Tezaur, vine din partea doamnei Natalia. Într-adevăr. Ea este un animator mare de muzică, un consumator de muzică, dacă să putem să vorbim așa, fiindcă cei ce iubește ea ce și face, face de la suflet. Iar eu nu-mi rămâne decât să-i mulțumesc pe această cale, să-i spun bravo și bine face că ține această televiziune frumoasă, pentru că lumea aici salină, lumea aici aude ce se întâmplă în lumea muzicală și bravo ei. Iar pe această cale mai vreau să mai mulțumesc și celor fani care au scris toată noaptea, am butonat aseară, am vrut să mulțumesc la toată lumea, dar este imposibil, fiindcă pagina de Facebook care am acționat-o acum nu de mult zilele astea, este plină deja și lumea a fost foarte receptivă, m-a felicitat și le mulțumesc din suflet, le doresc multă sănătate și eu, fericire, bucurie, să avem un an nou, frumos, să ne dea Dumnezeu tot ce ne dorim noi la sufletul nostru. Maestre, în această seară ne-am propus să avem un dialog de suflet cu dumneavoastră. Tocmai din acest considerent, vă îndemn eu să mergem la canapea, să ne facem comod acolo. Acolo pentru, am fost toată viața, la canapea. Pentru a ne simți mai bine. Ziceam la început despre calitățile omenești de care dați dovadă și nu în zadar ziceam, pentru că dumneavoastră ați fost foarte receptiv de la primul an de creare a postului de televiziune Tezaur TV. Ați fost cel care nu ne-a refuzat niciodată și pentru acest fapt nu ezităm să vă mulțumim încă o dată. Păi nu pot să văd așa emisiuni frumoase care sunt aici și să nu particip eu. Eu am văzut și l-am urmărit foarte bine acest post de televiziune și am văzut cu ce să mănâncă, cum vorbim noi, mai moldovenește, mai de acasă. Și am văzut că aici sunt lucruri foarte serioase și am spus că este păcat ca să nu fie Nicolae Botgros, să nu fie lăutare. Și mă bucură faptul pentru cei ca seară. Am privit un spectacol de câteva ore, cel de anul trecut, de la ziua mea de naștere. Și mulțumesc încă o dată, iarăși, doamnă Natalia și televiziunii integral, fiindcă toți cei care aici lucrează depun suflet și fac niște lucruri extraordinar de frumoase. Și am privit cu mare plăcere spectacolul, am văzut cum s-a lucrat, cât de frumos, cât de calitativ și lucrul ăsta mă face și pe mine, într-un fel, să nu stau acasă, dar să vin aici. Așa că la propunerea doamnei Natalia, la propunerea chiar a ta, Luminița, când a trebuit, când este nevoie, eu cu mare drag vin să spun și eu două, trei cuvinte, să îndemn toată lumea să știe că folclorul, tradiția, tot ce avem noi mai frumos în ziua de astăzi va rămâne și va dăinui nepoților, va dăinui pentru toți cei care iubesc muzica populară, mai ales populară, fiindcă când spunem populară, aici trebuie să recunoaștem cu toții că muzica aparține poporului. Unui popor, când aparține muzica populară, cel popor care nu are muzică populară,
nu are nici clasică, nu are nimic, fiindcă muzica toată pleacă de la muzica populară, a cei care o cântă poporul. Maestre, vă mulțumim mult. Și să revenim la evenimentul de ieri. La Cartea Vieții ați mai adăugat o filă și inițial sunt curioasă să știu ce emoții vă încearcă. În afară de emoțiile bătrânețelor, nu mă încearcă nimic. Mă înfricoșează un pic lucrul ăsta, fiindcă Dumnezeu să o ierte soția, când era în viață, un des vorbeam despre vârstă. Spuneam, Leduța, știi că noi deja avem 60 ceva de ani sau... Și atunci de mă asculta la mine și a spărit, zic, dar și asta, dar deși asta e mult? Eu zic, Leduța nu e mult, dar părinții noștri, oamenii care au dăinuit, au trăit vremuri mai grele decât noi, au trăit și mai puțin. Cu toate că eu acum m-am întors recent, sâmbătă chiar am venit de la o intervenție chirurgicală, ne-am făcut intervenție la ochi, o cataractă avansată. Am fost în München, am fost în Germania și am făcut operația, la care am văzut niște lucruri extraordinare de frumoase. Înaintea mea, eu eram cel mai tânăr acolo, de 68 de ani, 69 de ani. Că spuneți asta. Înaintea mea erau toată lumea 85, 83, 90 ceva de ani. Venea lumea să-și schimbe asta, ochii, să-și facă ca să vadă fără ochelari. Deci ei nu se gândesc că nu mai are rost să-mi fac operația pentru ei, că... Ei trăiesc cu ziua de mâine încă, mai au și sunt longevizi foarte mult, spun că în Germania oamenii trăiesc mai mult de 90 de ani, ajung 95, 98, care și auzi, bine, 100 poate nu toți, dar de la 90 în sus, cam așa e viața. Și noi vă dorim să trăiți mulți ani, să ne bucurați mulți ani de acum înainte cu creația dumneavoastră. Doamne ajută la toată lumea să trăiască, fiindcă am mai spus de multe ori și vreau să repet, să nu fie o repetare, dar să fie o realitate a vieții mele. Eu n-aș putea trăi, cred că o oră fără oameni. Pentru mine, când eu mă despărțesc, când ne despărțim de la repetiție, plecăm acasă, devin foarte pustiu la suflet, fiindcă mă duc acasă. Deja acasă nu mai am pe nimeni. Eu intru în apartamentul meu, îmi fac ce am de făcut, dar acasă, la lucru, eu mă simt foarte bine. Am asociații mei, oamenii care putem vorbi, discuta, pune la cale, vorbi despre muzică, vorbi despre orice mod de viață care îl trăiește lumea în ziua de astăzi. Și e interesant, dar fără lume n-aș putea trăi, fiindcă lumea, probabil că m-am deprins de mic copil, cântând pe la nunți, la toate petrecerile pe care le-am cântat eu împreună cu tatăl meu, m-am deprins cu lumea. Dumneavoastră aveți nevoie de lume și lumea are nevoie de dumneavoastră. Vreau să revin la cele spuse anterior de către dumneavoastră, că ieri ați decis să faceți o masă de pomenire atât pentru regretata soție trecută în neființă, cât și pentru mama dumneavoastră. Mama mea și pentru tot neamul. Cine absolut. V-a fost alături? Păi, ieri am avut o masă bunicică, așa să spun, de vreo 85 de oameni, cam spre 100 de oameni. Au fost foarte mulți, chiar mă bucur pe acest fapt să le mulțumesc, începând de la doamna Zinaida Julia, Valentina Cojocaru, Igor Cuciuc, Igor Rusu, Nicolae Cebotaru, soliștii noștri de la orchestră, Lilia Roșca și Mihaela Tabor și toată lumea. Vreau să spun că orchestra lăutare care mi-a fost alături, finii mei, toți de cununii care au fost la această masă de pomenire și nu numai prietenii, apropiații, rudele, frații mei, surorile, nepoata Lidii din sat, care a rămas unica, Liuba de la Țeplești. Vreau să spun că toate lucrurile astea rămân în suflet și am plecat acasă nu satisfăcut, că nu pot să fii satisfăcut de la așa o masă de pomenire, dar oricum în suflet am purtat un lucru firesc, că au fost alături de noi oamenii care au iubit-o și pe Lida, mă iubesc și pe mine, au iubit-o și pe mama mea și au iubit neamul Botgros, fiindcă noi aici am pomenit cam pe toți cei care au plecat din viață, două surori, Amelie, mama, tata,
socrii, fiindcă eu am fost legat de numele Dumitru, tatăl meu Dumitru, da. Dumitru a fost și socrul meu, Dumitru a fost și nănașul meu, Dumitru Lepădatu. Deci am fost legat de numele Dumitru, Maria, nănașa-i Maria, soacra mea, Dumnezeu să o ierte, Maria, sora soției mele, Maria. La fel, sunt niște lucruri care s-au legat de acest destin de familia Bodgros. Dumnezeu să-i odihnească în pace pe toți cei Dumnezeu menționați și pe toți cei care i-ați pomenit ieri. Eu vreau să spun o claritate care lumea să înțeleagă, fiindcă deja pe Facebook vehiculează niște lucruri pe care poate n-au fost înțelese bine. N-a murit mama mea acum. Mama mea a murit acum 12-13 ani în urmă mai mult, dar am pomenit, am făcut masa de pomenire, fiindcă așa s-a întâmplat ca pe data de 24 ianuarie să fie mormântarea mamei mele. Și deja când ajung la ziua mea de naștere, totdeauna fac întâi pomenirea, după aia ziua mea. În primul interviu, după trecerea în neființe a soției dumneavoastră, vreau să vă citesc că cel mai bine ar fi așa, dumneavoastră ați declarat: de 50 de ani de când suntem împreună, am fost și fericiți și nefericiți. Am avut diferite situații ale vieții. Omul trebuie să treacă prin toate. Și aici sunt curioasă să știu cum se depășește durerea. Mi-ar fost mai interesant să răspund la această întrebare dacă acum câteva ore în urmă, cred că 3-4 ore în urmă, undeva la prânz, la ora 12:01, m-am aflat la cimitir, la mormântul soției mele, și acolo cred că găsesc răspunsul mai clar. Este foarte greu, dar mie mi-e ușor când ajung acolo, pentru că eu acolo pot răcni, pot spune ce vreau eu, pot vorbi cu Lidia așa cum vorbim eu acasă. Dar îmi vine foarte greu să vă spun sincer, ca să înțeleagă și lumea toată, fiindcă lumea e diferită și lumea vorbește, au diferite, să zic, versiuni, au diferite păreri. Nu m-aș putea băga eu niciodată în familia cuiva, cu toate că am foarte mulți prieteni, am fiind de cununie, am fiind de botez, am rude apropiate, frați, și niciodată nu m-aș putea băga în familia fratelui meu să-i spun: știi, uite, soția ta cum se poartă, sau băieții tăi, sau tu cum te porți cu soția, sau nu știu ce. N-aș putea să fac lucrul ăsta niciodată, fiindcă și niciun drept nu am. Și nu au, așa precum nu au dreptul nici ceilalți să se bage în familia mea, să mă judece, sau să mă judece, da, pe mine, sau să judece chiar pe soția mea, sau să judece pe cineva. Judecata este una. Dumnezeu, care când ajungem acolo, îți spune clar: ai făcut asta, n-ai făcut asta. Ai făcut-o pe cealaltă, trebuie să o faci pe cealaltă. Și atunci nouă ne-i clar fiecare ce avem de făcut. Și știm ce avem de făcut. Dar așa, sigur că eu pot să spun că din auzit am auzit și eu, Luminița, că la altă seară tu ai fost, te-ai îmbătat și ai bătut pe toată lumea cea care erau acolo la o discotecă, nu știu ce ai făcut tu, te-ai zbrăcat cu nu știu ce. Informația poate fi denaturată foarte, de cele mai multe foarte, ori. Da, din auzit poți vorbi orice. Deci lucrurile astea nu se permite și nu permit eu. Eu nu pot să le ascult. Eu îi ascult pe fiecare, fiindcă m-am deprins cu lumea din mic copil. M-am mai spus încă o dată, m-am deprins cu ei și pot să înțeleg și pe ei într-un fel. Că da, au informații, aud, vorbesc, nu știu ce. Dar pe mine aceste lucruri nu mă interesează. Mă interesează lucruri pe care eu îl am în familia mea, de care știi Cornel, de care știi Cristi, de care știi frații mei. Frații mei știu rudele mai apropiate, oameni care sunt prietenii mei mai apropiați, cunosc toate lucrurile. Și atunci putem să-i lăsăm pe ei să vorbească, nu cei care sunt din afară. Dar uitați-vă că ăștia nu vorbesc, vorbesc cei din afară. Și desigur că mie îmi vine foarte greu să vorbesc acum, să spun, să vărs lacrimile pe care le-am vărsat și astăzi, le vărs în fiecare zi, pentru că nu mi-ajunge
nu-mi este... Chiar spectacolul de aseară mi-a pus un nod în gât extraordinar de mare. La momentul când am văzut-o, în momentul când este că Lida cântă și mai ales ce cântic cântă, cântic despre viață. A cântat o piesă care a rămas cumva una emblematică și, din câte știu eu, a fost și spre regret ultima apariție a doamnei Lida Bejenaru în public. Am mai avut niște spectacole, am mai avut la Palatul Național, la Mărțișor am cântat, fără public, ci drept. Am avut niște spectacole prin România, dar vreau să spun că televiziunea, cam asta a fost aici, ultima ei ieșire, dar nu numai despre asta vreau să vorbesc că toate cânticile pe care ea singură ticluia textele, se dea acasă, făcea, cum le îndrepta, mai nu știu ce făcea, au devenit, și nu numai astăzi, au devenit lucrări foarte interesante și chiar să spun undeva, poate și un șlager, dar șlagerele în limba noastră poate sună urât, sună nu prea, au devenit piese de valoare, cântece de valoare. Și Lida a știut să facă cântece de valoare, un lucru pe care e regretabil, de fapt, dacă nu vin cu nici cu un rău, nu vin nici cu un fel de ură, dar aș vrea să spun că totuși posturile noastre de televiziune, de radio, mai ales de radio, n-au difuzat-o pe Lida atâta în viață când era ea, cât au difuzat-o după moarte. Și e normal, e natural lucrul ăsta, că după ce omul decedează, mai sunt niște lucruri, dar cânticele ei ascuns acolo undeva, unde stăteau în arhivă, acum au apărut în vizorul lumii și lumea, desigur că a simțit și a văzut că Lida n-a stat degeaba toți anii ăștia, a lucrat, a făcut lucruri foarte interesante. Dumnezeu să o odihnească, eu nu știu cum să vă spun, nu mă satur să ascult romanțele ei, nu mă satur să ascult cânticile ei lirice, dar, cum să vă spun, viața merge înainte. Da, și de fapt cumva suntem fiecare conștienți de acest fapt și e un lucru firesc, însă în momentul în care ne ciocnim, cred eu, cu suferința, mulți dintre noi apelează la credință. Dumneavoastră ați avut nevoie de un duhovnic în perioada aceasta? Noi am avut duhovnici. Noi încă de când Lida era în viață și cât noi am trăim și acum și în ziua de astăzi, noi avem duhovnicii noștri. Duhovnicul Sfântul preotul Valeriu Bazatin, care nu numai a nostru, este duhovnicul tuturor orchestrelor, orchestrele noastre, a tuturor membrilor orchestrei. Avem Mănăstirea Sfântă Marta și Maria, starețul Andrei, care totdeauna a fost, chiar și înainte de a muri soția, l-am adus la spital, a fost Bazatin cu noi, Valeriu, a fost starețul Andrei. Deci avem, unii noi am fost totdeauna, unii umblam, mai ales în România, toate mănăstirile am fost. Eu cu Lida, într-o săptămână, am fost la toate 30 de mănăstiri. Aici numai, în Iași, nu mai spun la Piatra Neamț, nu mai spun toate mănăstirile care le-am avut, peste hotare, unde am fost la catedrale mari. Noi am avut credința asta în casă și cu credința am trăit. Lida, Dumnezeu să o odihnească, citea pe zi de 2-3 ori. Deci își găsea alinarea și refugiu, sau mai bine zis se refugia, pentru că cred că asta încercăm fiecare dintre noi să facem. Refugiu este în casă la mine, icoanele toate care sunt, am un perete plin de icoane unde le vorbesc, le spun și mă închin și dimineața și seara și o pomenesc și pe soție, o pomenesc și pe tot neamul pe care îl avem dus în lumea celor drept și desigur că mă închin de sănătatea celor care am rămas, Cornel, Cristi, Nicoleta și toți cei care sunt. Maestră, dumneavoastră știți deja ce este viața. Și după cum ați zis anterior, sunt de acord cu dumneavoastră, există doar un singur judecător și acela este Dumnezeu. Știți cum e viața cu bune și cu rele? Cum e bine sau cum ar trebui să o trăim frumos?
Eu nu cred că eu am să dau vreun sfat normal cuiva sau nici ții nu o să-ți răspund chiar corect, dar ar fi bine să o trăim așa cum ea este. Fiindcă fiecare om de pe pământ nu există mai sfânt decât Nicolae Bodgros. Toți sunt la fel. Cum e Nicolae Bodgros, așa e aproape toți. Numai că unii stau ascunși, alții stau pe altă parte și atunci parcă lucrurile merg normal. Iar eu am putut să recunosc multe lucruri în viața mea așa cum le-a recunoscut pe toate. Nicătând că au fost lucruri grele în familie și cu soția și cu copii, și, dar am recunoscut niște lucruri pe care trebuie să fiu firesc, să fiu om. La ce se rezumă viața? Să rezumăm la ceea cum este e dată de Dumnezeu, noi trebuie să o trăim. Dumnezeu nu vorbește acolo că asta e mare, cel mai mare păcat, să ai un copil, să ai nu știu ce. Nu spune lucrurile astea, spune altceva să nu faci, să nu furi, să nu tai, să nu ușiți, să nu faci crime, să nu faci altceva. Dar lucrurile astea, nu știu, poate că o iubire, o dragoste nu este interzisă omului. Și eu cred că veți fi și dumneavoastră de acord cu mine. Contează să știm să ne bucurăm și să trăim prezentul. Prezentul totdeauna a avut și este lucrurile, cele care noi vorbim, surprize. Surprizele vieții, asta este prezentul, fiindcă nu te aștepți niciodată. Eu nu m-am gândit în viața mea că voi fi surprins de o dragoste sau să am... să mai am un copil sau să mai am nu știu ce. Nu m-am gândit, dar vedeți că viața, surpriza vieții merge. Într-adevăr. Te atinge. Într-adevăr. Dacă ar fi acum să facem o scurtă trecere în amintirile dumneavoastră din trecut, care sunt acele amintiri care vă țin cel mai mult ancorat în trecut? Amintirile mele sunt cele că am avut turnee extraordinar de frumoase. Cât am fost tânăr, la vârsta mea, noi am cotroierat fosta Uniunii Sovietică în lung și lat. Am fost de 2-3 ori numai în Kazahstan și în Asia Mijlocii, noi am fost de 3 ori. Am fost cu toate ansamblurile. Eu am lucrat în ansamblu Joc, am lucrat în Mugurel, am lucrat cu Lăutare. Cu toate 3 ansamblurile am fost în Asia Mijlocii de 3 ori. Am fost în Kazahstan, am fost în toată lumea. Nu mai spun țările străine, care pe an noi avem 2-3 turnee. Deci acestea au fost niște lucruri plăcute care am putut să fericesc pe cineva. Dacă alături de mine eu am fost fericit și alături de mine s-au fericit și alții, vă dați seama, pentru oamenii care cântau în orchestră la noi și în ziua de azi care cântă, pentru un artist să vadă o țară străină sau poate acum nu le interesant, că acum s-au deschis avem hotarele, mai multe posibilități. Da, poate sunt alte posibilități, dar pentru posibilitățile care le aveam noi pe atunci, era un lucru foarte mare și greu să ajungi peste hotare undeva în Europa sau nu mai spun de America să ajungem noi nu știu ce, a fost foarte greu și a fost interesant pentru noi, pentru că aceste turnee nu le avea toate orchestrele, aveau cineva, ansamblu Joc poate cel mai mult îmblau peste hotare, Fluierașul îmbla așa cât de cât și noi orchestra Lăutare am umblat foarte bineșor. Și această turnee, aceste realizări bănuiesc că se datorează muncii asidue, pentru că tot dumneavoastră ați declarat, tot ce fac eu, fac prin muncă. Lucrurile nu vin niciodată așa de la sine. Oricât de mare muzician ai fi, un muzician nu o să obțină niciodată nimic dacă nu o să lucreze. Câte ore de somn aveți, maestre? Eu aș vrea ca să mă înțeleagă acum cei care îmbrățișează muzica, mai ales tineretul. Nu spun altceva decât le doresc, în primul rând, succes. Le doresc să ajungă și ei unde am ajuns eu sau poate să ajungă mai departe, fiindcă sunt și alte gânduri, sunt și alte visuri. Visele sunt plăcute la fiecare om. Când se împlinește un vis, atunci ești cel mai fericit. Dar să nu gândească că lucrurile astea vin pur și simplu că te-ai filmat astăzi la o televiziune, e aici, în altă parte, te-ai filmat, ai cântat o lucrare și ai făcut praf și pulbere, nu știu ce, și cu asta rămâi. Nu rămâi cu asta, fiindcă în ziua de azi, dacă nu muncești, nu dovedești, nu te întreci pe tine, pe sine trebuie să te întreci.
Tu în fiecare zi trebuie să te concurezi cu tine. Măi, astăzi am făcut asta, dar mâine eu trebuie să fac altceva. Trebuie tu singur să gândești ce ai de făcut. Atunci poți să obții niște lucruri pe care noi putem să le discutăm, că sunt multe, sunt mari. Dacă să vorbim despre toate regalele pe care le am eu la ora actuală, nu cred că ne ajunge nouă, două, trei ore aici să discutăm, fiindcă aceste lucruri n-au venit de undeva, dați-mi vă rog, că lucrurile astea nu se cer, aceste lucruri se merită. Dar atunci când meriți și faci lucrurile frumoase, bine, îți dai seama și te întrebi, dar cum a venit lucrul ăsta? Dar de ce a venit? Fiindcă am muncit. Dacă ai muncit și ai făcut lucrul ăsta, Dumnezeu îți dă harul, îți dă darul, îți dă tot, numai tu trebuie să muncești. Dacă tu îl pui în buzunar și te duci acasă și te culci pe piernă și spui că asta e tot, înseamnă că n-ai făcut nimic. Valoarea dumneavoastră, maestră, este una incontestabilă, mai ales în domeniul muzical și în rândul tuturor colegilor dumneavoastră de breaslă. Și dacă tot ați zis dumneavoastră anterior despre prezentul și surprizele lui, ce atitudine aveți apropo la referitor la surprize? Păi, sunt surprize Vă diferite. Plac surprizele? Da, sigur. Trebuie să recunosc că îmi plac foarte mult, fiindcă soția îmi face surprize. Colectivul îmi face surprize. E și noi, Tezaur TV, să știți că v-am pregătit o surpriză în această seară pentru dumneavoastră. Sunteți, da, trageți cu ochii la ușă. Maestre. Acum eu văd foarte bine, acum nu mai sunt cel care eram. Maestre, pot să văd la strășănice. Mă bucur, ne-a spus de mult că dumneavoastră sunteți bine, însă de această dată vă îndemn să fiți atent la ecran. Haideți să privim împreună cu dumneavoastră la ecran. Surpriza este la ecran. La mulți ani, maestre Nicolae Bodros. Sunt onorată să vă fiu apropiată printre artiștii care sunt bucuroși să colaboreze atât de mult cu dumneavoastră. Sunt privilegiată să vă fiu prietenă și astăzi, într-o zi atât de specială, vă spun din tot sufletul, la mulți ani, să fiți sănătos, să fiți bucuros, să fiți împlinit și să cântăm mulți, mulți, mulți ani împreună, la fel de frumos ca și până acum, și mai frumos, și mai cu drag, și mai cu inspirație. La mulți ani, maestre! Să rămâneți, să rămâneți! Dragilor, să știți că am cunoscut foarte mulți oameni în lumea asta, dar să știți că puțini mi-au rămas la suflet. Dintre cei care mi-au rămas la suflet și au un loc aparte, se află și maestrul Nicolae Bodros. Maestre, mi-ai adăugat un trandafir în buchetul vieții. Știu, după anumită vârstă, parcă îți pare rău că trece timpul. Nu trebuie să vă pară rău. În urma dumneavoastră ați lăsat lucruri extraordinar de frumoase, lucruri cu care lumea se va bucura generații și generații de aici încolo. Sunt mândru că sunt contemporan cu dumneavoastră. Sunt mândru că mi-ați fost alături și împreună am făcut lucruri extraordinar de frumoase. Sunt mândru că ați fost alături de mine în evenimentele deosebite din familia mea. Ați adus plus de bucurie celor care mi-au onorat invitația. Cuvinte sunt multe de spus și sunt convins că veți mai primi astfel de vorbe frumoase, de rânduri, de la suflet pentru suflet. Vă îmbrățișez cu tot dragul și vă blestem să vă bucurați de toți cei dragi ai dumneavoastră până la 100 de ani. La mulți ani, maestre! Ghiciți! Pârtie! La mulți ani, maestre! Vă mulțumesc pentru toți acești ani de colaborare. În scenă întotdeauna am încredere în mine când vă am acolo în față, când sub bagheta dumneavoastră. Salutări Orchestrei Lăutarii. Sunt 20 de ani de când ne cunoaștem, 5 albume înregistrate. Vă mulțumesc pentru toți acești ani minunați. Vă iubim din tot sufletul. Aveți încredere în prietenia noastră, pentru că este sinceră și dumneavoastră sunteți un artist care a revoluționat muzica populară românească și pentru asta vă mulțumesc în numele meu și al colegilor mei. Să fiți sănătos, vă prețuiesc. La mulți ani, Mariana Ionescu Capitanescu! La mulți ani, maestre Nicolae Bodgros, să vă țină Dumnezeu sănătos și să ne bucurați sufletele alături de Orchestra Lăutarii, pe care o conduceți de foarte mulți ani de zile.
mulți ani de acum încolo. Vreau să vă spun că sunt foarte, foarte fericită și împlinită ca artist că sunt contemporană cu dumneavoastră. Sunt foarte mulțumită ca artist că am avut atâtea și atâtea proiecte împreună și poate dă Domnul, bunul Dumnezeu, și în continuare să avem la fel de multe proiecte frumoase, fructuoase, așa cum au fost cele de până acum. Ați reușit să însuflețiți toate cântecele mele prin ceea ce ați făcut. Ați reușit să însuflețiți acea orchestră pe care o conduceți cu atâta maestrie. Și aș vrea să închei spunând așa: dacă despre Eminescu se vorbește, știi, astăzi, sunt ferm convinsă că și despre maestrul Nicolae Bodgros se va vorbi mult și bine. Sunteți geniu și geniile rămân în sufletele și în istoria poporului român. Pentru că vorbim de poporul nostru român, vorbim de cântecele noastre tradiționale, de folclor, și dumneavoastră ați știut să puneți în valoare ceea ce ne reprezintă pe noi românii cel mai bine. Vă asigur toată dragostea, toată admirația, tot respectul și, așa cum am spus, sănătate să fie, și în rest le-o face pe toate. Vă îmbrățișez cu toate dragostea și să ne trăiți an mulți! Iată, asta ne-a fost surpriza. Ce spuneți, maestre? Ne-a reușit? Da, eu vreau să spun că aceste surprize la lacrimi. V-am emoționat. Eu, da, sunt emoționat, fiindcă aș fi vrut să le răspund, dar fiindcă știu că e o filmare simplă, vreau să le spun că pe toți îi iubesc. Eu am discipoli mulți în România, desigur că acasă avem, nu se discută. Aici am început cariera mea muzicală și aici am născut mulți cântăreți, mulți muzicieni, au trecut prin orchestra noastră extraordinar de mulți muzicanți. Eu aș vrea, pur și simplu, la vârsta mea acum, și nu numai că e o ocazie, că suntem la o zi de naștere sau suntem la o zi aniversară, vreau să-i mulțumesc la toți cei care au trecut prin orchestra Lăutare, fiindcă toți au lăsat o părticică de muncă, toți au lăsat o ceva nostalgic, au lăsat familia acasă, au plecat de acasă și au plecat în turnee, au plecat departe de copii, de familii, de părinți. Deci au fost niște lucruri, fiindcă destinul artistului e greu, cine îl înțelege. Nouă ne pare că ceea ce vedem noi în scenă e extraordinar de frumos. Se văd culorile, se văd costumele, se văd extraordinar de frumos. Dar ce avem noi în sufletele noastre când ne suim noi în tren, în avion sau în autobuz și mergem până la București și înapoi, asta numai noi știm și e foarte greu. Dar pe această cale vreau să le mulțumesc tuturor celor care au fost în orchestra Lăutare, să le doresc multă sănătate, să știți că vă iubesc și am să vă iubesc toată viața. Pe aceeași ordine de idei a mulțumirilor, eu vreau să mulțumesc complicelui nostru, la fel parte din familia Lăutarilor, artistului Ion Palade, căci cu el am reușit noi să vă facem această surpriză. O surpriză care, într-adevăr, maestră, văd că v-a emoționat, dar eu cred că sunt emoții de fericire. Sunt încă o dovadă a faptului că tot ce faceți dumneavoastră faceți bine și va dăinui în timp. Dacă ați zis despre, ați menționat cuvântul vârstă, ia să-mi spuneți ce tonalitate muzicală ați alege dumneavoastră pentru vârsta pe care o aveți? Păi 69 de ani, asta ar fi 69, o mi minor așa să fie. Așa. În mi minor cântă mai mult tonalitatea asta, cântă Ion Palade. Ion Palade are deci multe cântici în mi minor, are și în fa minor și are și mai mult, dar mie mi-ar s-ară asocia o mi minor așa foarte bun, domol, dulce și curat. Dar bineînțeles că tonalitățile, eu am fost supus odată unui test maestru Zamfir,
marele nostru naist, care îl cunoaștem toți, zeul Naiului, m-a luat odată acasă la el și mi-a arătat niște tablouri pe care el le pictează singur. Și mi-a arătat culorile. Ce culoare asta? Uite culoarea asta, de pildă, ce tonalitate? Eu spun, asta e la major. Asta ce? Asta e la bemol major. Să uite, ai dreptate. Uite, asta e mai deschis roșu, m-a prins. Asta e un fel de, nu știu, stângineu, merge la la bemol. Deci ați fost pe aceeași ordine de idei, da, și unde de idei, exact, cu maestru Gheorghe Zanfir, exact, și pe aceeași tonalitate cu, da, Ion, da, Paladi. Și mă bucur că maestru Zanfir este un om care, eu am multe piese, din chiar prima piesă care a resemnat acum este compoziția maestrului Gheorghe Zanfir și vreau să-i mulțumesc pe această cale, că eu totdeauna mi-am cerut voie, am întrebat dacă se poate să cânt, se poate să, fiindcă există și la noi o regulă în muzică, se poate să trec drumul sau se poate să, nu știu ce, să mai fac colb, să mai fac nu știu ce, deci și la noi există treburile astea și cu mare drag mi-a permis să fac aceste lucrări și mă bucură faptul și îi mulțumesc pe această cale. Ce necesități are sufletul dumneavoastră acum, la această perioadă? Acum e foarte greu să spunem că în sufletul meu predomine orice culoare care nu o văd. Îmi pare că e o culoare de plâns. Merg prin oraș și văd lumea veselă, se râde și eu stau și mă uit la el și nu înțeleg de ce râde lumea. Pentru că mie nu îmi râde sufletul, dar, mă rog, eu sunt artist, eu sunt un om profesionist care trebuie să fac niște lucruri în scenă, trebuie să le fac lucrurile aici, trebuie să fac în altă parte și nu am cum să fac lucrurile altfel. Le fac așa cum le-am făcut de totdeauna. Mă străduiesc cel puțin să le fac ca totdeauna, dar cum se primește de acum, cum dea Dumnezeu. Dumneavoastră ați menționat, sunteți artist și după cum ziceam anterior, chiar dacă mă mai repet, publicul are nevoie de dumneavoastră. Și vreau repejor să trecem și la Orchestra Lăutarii, cu care ați susținut, zic eu, un turneu la noi în țară, în pofida acestei pandemii, respectând toate normele de siguranță impuse. Ce să-mi spuneți, ne mai putem aștepta în curând la un spectacol? Cred că da. Eu am totdeauna speranța și intuiția. Eu am lucrat foarte mult în viața mea, mai mult la intuiție. Tot ce am învățat eu în școală și am învățat la tatăl meu, asta este o învățătură aparte și toată lumea care învață la școli să nu creadă că el învață tot. Dacă nu ai intuiții și nu-ți spune sufletul ce trebuie să faci, e cam greu în viață. Eu am o intuiție foarte bună, eu multe lucrări le lucrez la intuiție și chiar și orchestrațiile care le fac la intuiție și așa mai departe. Și îmi spune sufletul că vom avea spectacole încă. O să mai fie spectacole, poate că ceva mai târziu, poate în toamnă. Acum e de vreme să vorbim despre primăvară, dar în toamnă poate că vom avea spectacole. Și vreau să spun că să menționez că eu am avut câteva spectacole acum la Cantemir, la Sângereie, la Soroca. La Ungheni, îmi pare. Da, și la Ungheni a fost Cornel fără mine. Din păcate n-am putut, că eu am fost bolnav puțin. Dar vreau să vă spun că așa spectacole eu n-am văzut în viața mea. La Sângerie, eu vă spun sincer, unde vreau să mulțumesc pe această cale, fiindcă suntem într-o emisiune televizată și trebuie să spun la oameni că raionul Sângerei o găsit de cuvinte și a făcut un gest nemaipomenit pentru familia mea. A onorat-o pe post-mortem Eliduța, i-a dat cetățean de onoare a raionului Sângerei și le mulțumesc pe această cale și domnul președinte și domnul primar și la toată lumea care sunt acolo, care au pus semnătura, toți cei consilieri care i-am văzut eu cum ridicau mâinile sărace și cum se semnau acolo, astea sunt niște lucruri extraordinare. Le mulțumesc pe această cale și eu vă spun că așa spectacol cum a fost la Sângerei, eu n-am avut asta, așa triumf încă niciodată. Nu știu ce s-a întâmplat, nu știu ce a fost acolo. E însetat publicul de n-a fost muzică, spectacol, de asta n-am văzut niciodată toată lumea în picioare de la începutul spectacolului până la sfârșit. Asta este ceva
vorbește despre un lucru și despre un respect și nu numai respect, dar o dragoste față de tot ce facem noi. Probabil că, hai să spunem că nu-i de orchestra Lăutare acum merge vorba, sau de Nicolae Bodgros, merge vorba de muzica noastră. Aici e muzica noastră a ajuns acolo unde eu m-am gândit, unde când am pornit să fac prima dată orchestra, am spus așa, ori o fac, ori nu mai fac. Fiindcă mi s-a pus atunci foarte mare restricție să fac orchestra Lăutare, dar să nu iau nicio muzicant din alte orchestre. Că era atunci orchestra folclor, orchestra joc, orchestra nu știu ce mai era acolo, dar două fluieraș, două, trei orchestre. Și eu, desigur că mi-am luat tălpășița, biletul la tren și am început a umbla prin trenuri, prin autogare, am umblat peste tot loc și mi-am găsit muzicanți. Așa s-a creat... Așa s-a creat orchestra Lăutare. Am adus muzicanții prin toate raioanele de la noi din Moldova. Prin greutăți spre stele. Da, dar am adus băieți spre Sprinceană, unul ca unul. N-am să uit niciodată prima formulă care... O cântat dumnezeiește și până în ziua de azi cântă tot dumnezeiește. S-au cântat de la cap coadă, adică de la început și până acum, dacă punem primele noastre imprimări și ultimele imprimări, nu este mare, mare, tare diferența. Așa că, pur și simplu, acum e mai ușor de lucrat, fiindcă ăștia băieți au o altă școală, au terminat mulți conservatorul, citesc notele altfel. Poate că un pic tehnica le permite să facă alte lucruri, dar băieții care au fost la prima formulă au fost foarte, foarte, foarte talentați și eu le mulțumesc și nu mai prima formulă, prima și a doua și asta e deja a treia formulă. Maestre, să dea Domnul așa să fie, după cum spuneți dumneavoastră, să ne bucurăm în continuare de muzica neamului nostru, să ne bucurăm de spectacole frumoase, iar în cele ce urmează eu vă îndemn să veniți cu un mesaj pentru toți cei care stau cu ochii pe noi la început de an. Păi, la început de an se spune așa, la mulți ani, primul rând. La mulți ani, aici se subînțelege toate lucrurile. Să fim sănătoși, să avem parte de tot ce e mai frumos, să putem trăi și noi vreodată ca toată lumea, pentru că este păcat și este greu să mergi în Europa să vezi că lumea trăiește altfel și să vii acasă și să vezi un alt fel de trai. Eu aș vrea să trăiască lumea toată, toți de la noi, așa cum trăiește toată Europa. Să știu că și la noi la țară să duc omul să băiască, să aibă o baie, să aibă un pat dulce și frumos. Toată lumea să trăiască bine. Asta îmi doresc, ca lumea să trăiască bine, că atunci să putem cânta și noi frumos. La mulți, mulți ani, sănătate, fericire, bucurie, să vă trăiască copiii, să vă trăiască nepoții, să vă trăiască familiile toate și să vă bucurați de muzica orchestrei Lăutare sub bagheta lui Nicolae Bodgros. Maestre, vă mulțumesc încă o dată pentru prezență în emisiune, am fost onorată. Vă mulțumesc pentru căldura și deschiderea pe care o aveți dumneavoastră față de postul de televiziune Tezaur TV.